când a fost frumos, n-a venit nimeni, dar măcar acum e dezastru. Dumnezeu, mergem înainte când avem ce faci și a doua oară de când e un dat. Doamnă, cum vă descurcați acum? Nu ne mai întrebați, șefule, cum ne descurcăm, că nu mai există nimic. Poftiți, nimic. Nimic, aparatură, tot ce vedeți. Tot. O sărit lumea cu mic, cu mare, nu pot să spun. Un orez, o găleată, un mop, un sac de cartofi, un sac Dar de nu e ceapă. asta nevoie acum. Dar asta nu e nevoie acum, e nevoie că pereții sunt uzi, e poveste că mai este o săptămână și după octombrie începe frigul și e povestea ce facem cu pereții. Pereții s-au umflat să lasă, gardurile sunt dărmate, așa, eu am prins prima viitură în pe 11 septembrie 2013 și am renovat din nou. Linda, geamuri, termopane, am scos tot, mobilat, 300 de metri de garduri, tot. Dacă aveam atunci cap, plecam pe deal și îmi făceam 2 cămăruții. Acum nu m-am putere, eu la 53 de ani, să o iau de la capăt. Nu m-am putere, uitați, exact ca de la ajutoare. Dar nu e important asta. Bine că am scăpat cu viață. Deci am luat copilul și fug podul. În pod, dacă vă urcați pe prima treaptă, am pături, am pampers-uri, am pernă. Acolo noi am stat până s-a retras apa. Iar când s-a retras apa, când m-am trezit eu din beția aia totală, am zis că nu e adevărat. Uitați ce aici. Ce facem noi cu 100 de milioane sinistrații? Mai putem lua toată aparatura? Eu îi dau la șefii mari 100 înapoi și să-mi facă ce am avut. Cu noi românii ce face? A cui suntem noi? Ne-a invadat ucranienii țara, stau în hoteli, salarii, bani de buzunar și pe noi ne aruncă în ruloti, în containeri. Sunt cu copii, sunt bătrâni neputincioși care copiii sunt plecați să mănânce o pâine amară, că e greu în țară. Și cu noi ce faci? Noi a cui suntem? Dar pentru ce plătim noi? Sănătate, impozite, pentru ce? Așa că vine să ne ia în brață și puterii, dar noi n-avem nevoie de îmbrățășări și de primar. Ia-n stop! Nu mă luam în brațul, că eu n-am nevoie să mă iei în brață. Noi am rămas fără kilos pe noi. Pe ei nu interesează. Mai sunt 2 luni de zile și ei pleacă că vine Moș Crăciun. Pleacă în vacanță scumpii. Și noi ce facem? Agonisala tuturor sinistraților. Nu pot cumpăra cu 2 saci de cartofi și o ladă de ceapă. Sunt buni și ăstea. Sunt buni venite la amarul ăsta. Îi aur. Am ajuns să fac un lapte la copil la un aragaz căpătat. Îi bun și aceala. Am pregătit un frigider la mâna a doua. Îi bun și aceala, îi lux, îi aur. Dar și fac eu cu 4 plasmi. 2 lăzi, 2 frigidere, microunde, mașini de cafea, aparat de sudări. Uitați. Câte ori le scos? Cât frumoasă, eu să le scot afară să le văd. 13 camere de mobil. 13 camere de mobil care am muncit vola de la 9 până la 3. Păi să compară șefule care a băut berii și a stat cu sticla bătând de picior toată vara și a luat 100% și stai la umbră cu pătrangean și faci nani? Nu se compară. Sunt oameni gospodari, noi cu Dălbenii suntem oameni gospodari care am muncit. Ce mai fac eu acum? Ce mai fac eu la 54 de ani? Să o mai iau eu acum de la zero? Piatră, fier, fundația, star, Linda, termopani, mâncare, meseriaș. Și când trag dungul eu, unde ajung? Nu se mai poate.
să stai tu să dormi în pod, să stai tu să ai pătru și perni în pod, urcați 2 trepti. Urcați 2 trepti, să vedeți ce dormitor am în pod. Urci? Dormitor! Poftiți, închiriez vila. De la 1 octombrie o închiriez că e liberă. Fac curățenie și o închiriez. Uitați, deci astea 2 frigidere, lăzile acolo, 4 plăsmi, mașinile automate, aragazele, microundii, cafea, mașina de cafea, aparatul de sudură, uitați, caloriferele electrici, uitați-vă. Cu doar eu nu le arunc în drum că vreau eu. Am eu bani să iau altele și le arunc în drum. Dar să vedeți după casă cum sunt pereții dărmați, dar să vedeți gardurile. Vă duc acum peste tot. Nu se compară. Nu se compară cu aici până aici. Nu se compară. Păi, nu se compară. Veniți după mine. Da. Aici s-a terminat benzina și n-am mai putut cu presiunea aia. Până aici a fost, în ce să nu vă loviți la geam, până la plasma a fost apa. Uitați acolo că se vede. Uitați până aici. Până aici a fost apa. Dar vă arăt în spate. Am spălat eu un pic pereții, dar tot se cunoaște. Ce mai fac eu? Ce mai fac eu de aici? Mi-a mai dat și de la apă 200 cât mi-a mai dat? Mai fac eu casă sau noi sinistrații mai facem casă acum? De ucranieni afară vreau să aibă grijă de români. Că noi suntem nația română care i-am votat. Și îi stă bine mersi la cravată și gelați să vină aici să pună mâna pe lopeți. Că ne-a scos pompierii din Alba Iulia și din Bistrița niște străini. Da. Veniți încoace după mine. Da. Să vedeți cât a fost apa. Gol. Uitați, șefule, gol. Gol, totul gol. Asta e casă de oameni gospodari în care a făcut nani și asta cu pătura în geam. Uitați și aici. Uitați apa. Uitați apa. Să vă arăt toate gardurile dărmate. Cât e o mașină de cheatră, cât e țeava, cât e mâna de lucru. Ne unge, ne păcălește cu 2 bănuți și gata. Uitați aici. Uitați aici. Pășiți așa ca să vedeți că altfel nu se... Uitați aici. Da. O spartă de acolo, din clădirea aia roșii, de acolo o spart și așa o veni viitura și noi am fost în șăvoiul ăla, în mijlocul ăla, nu știu cum să vă spun. Da. Uitați ce aici. Da. Și nu se compară care a intrat un pic până la gleznă și noi care am notat, de-am văzut moarte cu ochii. Da. Să vină să facă la sinistrați, să ajute sinistrații. Deci după 2 săptămâni încă nămolul, noroiul stă aici, deasupra, ci că e un pod aici, dar podul nu mai există. Mergem la un bătrânel care a rămas fără nimic. Aici ci că pompierii lucrează la pompieri, nu ci că pompierii muncesc aici la un pod săracul. Ne riscăm. Mamă. Bună ziua. Unde stați dumneavoastră? Nu stau în nicăieri, nu pot stau aici. Unde dormiți? Doar la un băiat. Hai să vedem cum e aici. Intrați pe aici, așa? Aici dormeați dumneavoastră? Nu dormeam aici, dormeam în alta. Aici e un salon, cum se spune. O cameră unde era cameră de zi, nu? Sau ce era aici? Am făcut un salon din 2 camere, am făcut un salon mare. Aici. Cum a venit apa asta pe dumneavoastră? Apa cum a venit? N-ați durat nici 5 minute să mă întâlnesc cu apa în casă peste mine. Și cum ați reacționat? Ce ați făcut? Am ieșit afară și am plecat. Am plecat la colțul uliței. Câți ani aveți? 65, intrați 66 de ani.
La 66 de ani ați rămas fără casă. Ce să am muncit o viață și... Am muncit o viață aici. Am dorit tot la bani. Nu mai am nimic. Ce-am mai capatat și eu așa, dar în rest, de-a mele am dorit toate. Oh, îți văd la afară. Aici se cunoaște Dunga la Măl, la Noroi. Bine, că încă nu spate Speranca în casa asta aici. Aici, tot așa. Aici, e terminată camera cu totul. Domnule, primăria vă ajută? De la 200 de milioane, că de la... Asta, de la Și vă dă Ministerul bani? Muncii. Vă dă bani? A venit comisia, ne-a pus fută la casă și 80 la dărâmături. Da, a dat ceva, da, nu știu. Da, deocamdată n-ați primit nimic. Aici 100 de milioane care ne-a dat acolo zdărlițele. Săptămâna care a trecut acum. Da, nu vă ajută. În rest, alți bani nu ne-a mai dat nimic. Din camera asta am scos tot noroiul, trebuie pe geap. Până aici a fost noroiul, până la geap. Am pierdut saxe, am pierdut tot. Și buletinul, am căutat la unul de amărunțări. N-am mai dat de ea. Tare ce de... Ați mâncat ceva astăzi? Am mâncat. Mare de mâncare. Aici a fost, nu? Aici a fost mai mare. Uitați, aici era mărul până aici. Nu rău. Până aici a fost. Cum ați trecut bunică peste inundații? Cu Domnul. Dar pe mine nu m-a prins aici, m-a prins acasă, la mine nu eram la copii. A stat toată noaptea fata în pod și eu vorbeam cu fata că La telefon. la telefon zic soții, alte tată s-o dădeau apa afară și eu o țineam pe ea să de vorbă, că era frică copil și prima apă, era mai mică când o prins la prima apă atunci. Da, pot să mă curc la vreo 10 jumate așa seara și m-am trezit în ploua în gură, drept să spun așa. Când am văzut că vine ăsta și plou și fâșie ăsta, am ieșit afară la gârlă. Am ieșit afară la gârlă și m-am uitat vărsare pe deja. Am pus și am urcat copiii în mașină și am plecat la mama soacră. Când am venit acasă, am venit tocmai la 11 jumate, 12 aproape, ziua. Nici nu puteam să intru, am intrat până aici în apă. Da. Vă gândiți să renovați casa? Așa aș vrea. Măcar timp de iarnă, măcar o cameră, două să putem să stăm. Măcar. Și că cum vreau Dumnezeu. Din ce bani? Din ce bani? De ce ne dă și nouă, de ce strânge și noi, că vindem un porc, ce mai rămas, un vițel. Apropo, animale mai aveți? Atâta mi-a rămas. Câte animale ați avut? 2 porci, am avut vacă și cu vițel. Mi-a Și rămas. urit? Nu, mi-a rămas porcul, calul și cu vițel la vacă, atât.
De ce să spun, Doamne ferește, că păsările mi-au murit vreo 30 și ceva de păsări. 30 de păsări Da, mi-au murit. Erau de tăiat. Uite, le-am avut acolo și în țarcul ăla. N-avem cu cine să ne certăm. Doar e de la Dumnezeu, nu de la dumneavoastră sau de la mine. Nici nu mă mai așteptam. Peste 11 ani să mai pățesc așa. Foarte greu. Că spui, Doamne, ajută că s-au mărit copiii, zic, lasă că îi ajutăm la școală, la... Că am avut o săracă pe la Nansa de botez, am dus la 20, n-am mai vrut să mai vină să vadă asta. Și după ce am adus-o ieri, am adus-o acasă, săraca, nici nu vinea a crede. E foarte greu. Cată să-și cate un tricou ăsta, nu-s toate rostite, nu e o șponieră ca lumea. Doamne, v-am promis că vin. Da. Vă bucurați ca mine. Haide. N-avem unde să mă duc. Doamne, v-a ajutat cineva? Eu mai dat așa, îmbrăcăminte acolo. Dar ce aveți dumneavoastră nevoie? Aveam nevoie de tratament, aveam nevoie de masă, aveam nevoie de frigider. Cât sunt în casa omului, nu știți dumneavoastră ce trebuiește? Câți ani aveți? 73. 73 de ani vă mai prins să inundați. 4. 4 ați prins. Și în 2013 și acum iar mai mare cât a fost. Să strigare la cer, dar Dumnezeu ne dă putere.